Noi am văzut deja cum s-a dezvoltat cinematografia în America. În film se investeau sume enorme de bani. Griffith în Intoleranță, care a cheltuit aproape $1.000.000 pe timpul și ăla. În Europa, cinematografia se dezvolta un pic diferit. Dacă în America erau populare comediile, în Europa apăreau cumva alte genuri. Astăzi vreau să vorbim despre cabinetul doctorului Caligari. Băi, mi-mi bate leacă în ochi. Eu mă încrețesc. Premiera filmului a avut loc în 1920 la Berlin. Filmul trebuia să-l regizeze Fritz Lang, dar pentru că acest regizor a fost implicat în alt proiect, regia i-a fost dată lui Robert Wayne. De ce este important să vorbim despre acest film? În primul rând ar trebui să cunoaștem un pic perioada asta și expresionismul german. Expresionismul german este una dintre cele mai influente mișcări ale secolului 20 și s-a răspândit în toate artele, arhitectură, muzică, pictură și așa mai departe. Cinematografia expresionistă este cea mai cunoscută parte a mișcării. Dacă în America, cum am văzut deja în Intoleranța, cred că ar fi cel mai bun exemplu, americanii cheltuiau bani enormi, Griffith a construit a patra parte din Paris. În Germania, din cauza problemelor financiare, regizorii nu puteau face față concurenților americani. Ei nu puteau să-și permită la așa nivel să filmeze filme de așa amploare. Cum s-au descurcat ei? Ei au început să inventeze noi modalități de exprimare. Ei au început să pună accent pe simbolism, să caute simboluri și mizanscenă. Și ei și nu costă așa mult. Doctorul Caligari este considerat primul film horror în istorie. Iar la nivel de decorații, de scenografie, dacă Griffith construia a patra parte din Paris ca să filmeze câteva scene, și făceau regizorii din Germania. Pictorii desenau. Ei desenau, de exemplu, background-ul, îl pictau așa cum le trebuie lor, astfel creând iluzia de anturajul, locul de care au nevoie, ceea ce nu costa atât de scump. La începutul filmului, în parc, pe o bancă, stau doi bărbați. Unul mai vârstă, unul mai tânăr. Discutau chestii ciudate, da? Că îi înconjoară demoni sau ceva de genul ăsta, ți-ți minte? După care apare o femeie și bărbatul mai tânăr îi spune că, uite, asta e soția mea, și începe să-i povestească ăstuia mai în vârstă o istorie care s-a întâmplat cu dânsul. Adică ceea ce urmează să vedem este de fapt istoria care o povestește ăsta mai tânăr lui ăsta mai în vârstă. În ce constă istoria care o povestește el bărbatului? El, Francis, avea un prieten, Alan, într-un orășel. Cum e prezentat orășelul? Pictat. Atât de abstract. Se minte așa dintr-un făi, apare peisaj. Într-un orășel, la un iar Maroc, într-o seară, apare un doctorul Caligari, care prezintă publicului o inovație, care încearcă să uimească publicul prin niște chestii suficient de misterioase. Adică, de fapt, ce prezintă el? El prezintă un somnambul, un om care doarme și care doar la comanda lui se poate trezi și dacă el se trezește, acest somnambul poate să prezică viitorul. Oricine din sală poate să-i dea vreo întrebare la care somnambulul o să-i prezică ce o să întâmple. Alan, prietenul lui Francis, îl întreabă cât i-o mai rămas să trăiască și somnambulul îi spune că tu mâine ești mor, gata, din zilele s-a terminat. Sigur că ei nu iau asta în serios. În paralel, noi deja am vorbit de montaj paralel, da? În paralel, în acest oraș, se arată că noaptea există un maniac care omoară. Cum sunt arătate aceste omoruri în film? Ți-ai minte? Prin umbre, da, prin umbre. Adică sunt filmate umbrele, sunt filmate niște siluete, adică este filmată silueta maniacului care vine cu un cuțit și omoară, ca noi, spectatorul, să nu știm cine este el. Am putea spune că este un procedeu folosit în expresionismul german și este un procedeu care azi îl vedem în o sumedenie de filme horror sau thriller și așa mai departe, corect? Adică este un procedeu deja devenit clișeu pentru asemenea gen de film. Dar aici de-abia se naște genul. Se naște genul horror. Este primul film horror în istorie. Eu vreau ca tu să înțelegi importanța acestui film. Mă înțelegi? Francis, când află că prietenul lui e mort și amintește de ce i-a spus somnambulul, și normal că o să creadă că el l-a omorât. Cum? Asta așa coincidență trebuie să fie, da? Și el începe să investigheze cazul.
Ca mai târziu, de fapt, să aflăm că somnambulul omoară la comanda lui Caligari, adică acest doctor are controlul asupra somnambulului. Și la comanda doctorului, acest somnambul, noaptea, omoară anumiți oameni. În acest film, posibil pentru prima dată, se conturează deja un erou și un monstru. Apare un protagonist și un antagonist foarte bine conturați. Stau și mă gândesc dacă e posibil de povestit fără spoilere, știi? Dar plin, cine a uitat la filmul ăsta, da? Filmul ăsta ne duce frumos din nas de câteva ori, pe noi ca spectatori. Și se observă deja apariția suspansului, da, un suspans puternic, dar și mai frumos filmul ăsta ne duce din nas cu finalul. O întorsătură atât de neașteptată, posibil pentru noi azi, deja, din nou, clișeizată, dar pentru 1920 asta a fost... Așa cum am mai spus, filmul trebuia să-l regizeze Fritz Lang, pentru că el a fost ocupat cu un alt proiect, regia i-a dat-o lui Robert Wayne. De ce repet asta? Anume lui Fritz Lang îi aparține acest final. Un final care mie îmi pare genial. Finalul care a schimbat total perceperea filmului și mesajul. Filmul a început în parc, pe bancă, doi vorbesc o leacă pe dealuri, după care unul începe să-i povestească o istorie. Noi vedem filmul ca istoria care el o povestește. Această scenografie, aceste decorații pictate, ele nu sunt pictate într-un mod cât mai realist posibil, corect? Ele sunt pictate intenționat pentru a deforma realitatea. Iată, această deformare a realității, noi doar știm că în film totul trebuie să fie argumentat. Prin ce e deformată această realitate? Perspectivele, linii curbate. Dacă tot ce vedem pe ecran am încercat să ne imaginăm că nu este un decor, nu este o scenă de teatru cu decoruri amenajate, dar este realitatea. Felul cum arată această realitate este de parcă ar fi povestită dintr-un punct de vedere a unui om bolnav psihic, o percepere neadecvată a realității. Dar filmul în sine, această istorie, este povestită de un tip. La începutul filmului doar doi pe bancă, unul îi povestește și din clipa în care acest unul îi povestește, la noi apare orașul pictat. Parcă nimerim într-o poveste. Noi nimerim în felul cum percepe acel om realitatea, un punct de vedere neadecvat. Înțelegi? Acești doi tipi, la final noi aflăm că ei de fapt se află într-un spital de oameni bolnavi psihici și ăsta care îi povestește este un om bolnav psihic care îi povestește la alt un om bolnav psihic. Femeia care, cum a apărut la început femeia? Într-un halat alb și merge ca o mătăhală. Înțelegi? Înțelegi? Și așa de ciudat se comporta. Dar doctorul lor cine este? Ia, cum crezi? Caligari! Și în momentul ăsta, când tu tot ce ai văzut pe ecran primești ca realitate, la final nu mai înțelegi, e adevărată istoria sau nu, da? Are omul ăsta dreptate sau nu? Dacă până acum l-ai crezut, acum dar nu stai la dubii. Iată, așa o întorsătură o schimbat pentru mine radical finalul filmului. Fără această întorsătură, filmul era să fie atât de... Am văzut o istorie groaznică și atât. Genialitatea filmului nu se termină aici. Tot filmul ăsta, făcut în 1920, tot filmul ăsta este o metaforă. În ce constă metafora? Somnambulul în sine cine este? Este un om care doarme. Somnambulul în sine prezintă poporul adormit. Caligari, care îl conduce pe somnambul, este puterea. Cei care conduc, fiind obsedați de putere, câteodată pot influența poporul adormit să facă niște acțiuni negative. Adică asta e metafora. Și acest somnambul care reprezintă poporul adormit și filmul din 20, care e exact după primul război mondial, unde Germania a fost înfrântă, da, a pierdut războiul. Acest film, pe lângă această istorie de groază, primul film horror în istoria cinematografiei, are un subtext social și atât de fin băgat acolo. Cred eu, nu știu. Câte straturi are acest film? Istoria,
felul cum a fost redată această istorie, subtextele. Expresionismul german a durat din 20 până în 30 și în această perioadă au fost filmate mai multe filme. Caligari, primul film de groază. În 22, Nosferatu, filmat de Murnau, primul film despre vampiri. În 27, Fritz Lang filmează Metropolis, posibil cel mai scump film din această mișcare. În toate aceste filme noi putem vedea elemente comune ca imaginea, și anume filmate umbre sau folosirea simbolurilor, decorațiile, fix folosesc picturi, fix folosesc decorații expresive. Noi când privim aceste filme, nouă îmi pare jocul actoricesc foarte exagerat. În primul rând, nu-i corect să comparăm jocul actoricesc din perioada și cu jocul actoricesc din perioada asta. Sunt perioade diferite și sunt moduri de a face film diferite. Dar în Doctorul Caligari, de exemplu, actorii intenționat au jucat exagerat. Lor li s-a cerut să joace exagerat. Înțelegi? Adică nu disul că nu și așa îți pare că îi joacă exagerat, dar lor încă li s-a cerut ca să joace exagerat. Oricum, dacă ai răbdarea și privești o parte din film, la un moment dat tu te deprinzi cu acest joc actoricesc și intri în istorie. Farmecul acestui film nu e la nivel de cum joacă actorii. Farmecul acestui film se ascunde la idei și la cum e gândită structura și cu această întorsătură la final neașteptată care îți dă totul peste cap. Influențele expresionismului german se observă azi, dar în tot. Tot ce s-a făcut în Doctorul Caligari noi vedem în toate filmele horror filmate azi. Filmul noir, iarăși, se naște din expresionismul german. Regizori moderni ca Tim Burton, de exemplu, în Batman, acest Gotham City, clădirile lui ascuțite, în primul rând atmosfera sombră. Sombră ca în expresionismul german, sombră ca în Caligari, deși nu. Acest oraș, Gotham City, el cum e arătat? El cu unghiuri ascuțite, clădirile și așa mai departe. Fix ca în Metropolis, al lui Fritz Lang din 27. Pinguinul, monstru din Batman, da? Batman e erou, pinguinul e monstru, corect? Pinguinul nu e Doctor Caligari. După... Băi, asta găsit undeva sau tu ai observat? Nu, dar și nu e așa? Este ceva. Adică este ceva. Mai departe. Sau, de exemplu, Edward Ruchii-Noșnițe, da? Adică ăsta, unde joacă Johnny Depp cu mâini foarfece. L-ai văzut, cred că, da? Iată, imaginează-l acum, încearcă să-l imaginezi acum în cap, da? Și întoarce-te la Doctorul Caligari, la somnombulul ăsta, da? Sau Nosferatu, umbra lui Nosferatu când mergi pe perete cu ghearele lui și cu leaca scuțită, ca și... Tim Burton, el e expresionismul german în picioare, numai că azi. Și interesant că în Germania acești regizori au reușit să transforme neajunsul lor în avantaj. Adică din probleme financiare să nască ceva nou. Altfel nu puteau face concurență la cei monștri din state. Și inventând aceste noi modalități de exprimare, filmul Doctorul Caligari a avut un succes nebun. Când a ajuns în America și era proiectat în cinematografie, concurența, companiile din America care vedeau concurența atât de puternică deja în Germania, în timp ce se prezenta filmul, marșuruiau un semn de protest cu sloganul că nu priviți filmele dușmanilor americani. Nu priviți filmele dușmanilor americani. Ei au simțit deja o concurență puternică.